A 39-a zi consecutivă, 21 de kilometri. Ce să vă zic, decât că este bine momentan. N-am pățit nicio problemă, în ciuda faptului că unii mai zic una alta pe aici, pe acolo. Da? Ce să mai vă zic astăzi decât că am putea fi mai deschiși câteodată unii față de ceilalți și am putea să ne ajutăm. Că sunt mulți, probabil, care știu alte tehnici când vine vorba de alergare și alte lucruri din experiențe, nu musai acum ca la carte, că nu toată lumea poate să alerge și să facă ce spune un manual de alergare sau să consume nutriția pe care eu o recomand, nu se pliază poate la toată lumea. Eu întotdeauna am spus în toate videole mele, verificați ceea ce spun, căutați. Dacă sunteți mai avansat, nu este pentru voi, n-am presupus nimănui să fie obligatoriu și să facă ceea ce spun eu. Probabil nu este ok și nu va fi niciodată ok. Suntem într-o țară democrată și avem dreptul la democrație, fiecare spune opinia. Eu vă spun vouă în ce am trecut, nu sunt un nutriționist, nu sunt un sportiv de performanță, n-am fost și probabil nu voi fi și chiar că nu voi fi, dar fac niște chestii pe care mulți nu zic că n-ar putea să le facă. Când e vorba de demonstrat, nu zice nimeni nimic. Toată lumea, efectiv. Așa, bă, ce și eu pot să fac, ce zice ăla. Ok, dacă e chiar așa, eu de multe ori am zis, băi, veniți, arătați-mi. Nu vor să vină, nicio problemă, da. Am mai auzit oameni care m-au judecat pentru diverse, dar nu mai trec peste, că nu asta contează în viață. Contează să fim deschiși, să ne ajutăm, să spunem unde e greșit, și dacă vedeți în toate videourile mele, eu v-am recomandat și vă recomand să evitați tot ce înseamnă geluri și tot felul de boostere și alte tâmpenii. V-am zis de mierea de mană, v-am zis de polenul crud, v-am zis ce suplimente folosesc eu care au și din ce am văzut eu pe eticheta lor nu scrie că au chimicale și altceva. Au venit alții cu alte suplimente și le-am demonstrat că ceea ce oferă ei au tot felul de aditivi pe care organismul nu are nevoie de ei. Și n-au mai răspuns, că desigur, când i-am pus să demonstreze, era ce spuneam eu. Și de aia am spus, și eu întotdeauna v-am recomandat să mergeți pe natural. Am zis de apă alcalină, am zis de multe lucruri. Unii spun, domne, că nu-i bună aia, că e bună aia. Așa dacă trăim cu astea, nu o să mai fie bun nimic în viață dacă stau să mă gândesc, nu? Știi, dacă zicem, bă, nu-i bună nici apă alcalină. Ok, atunci care e bună? E bună Bucovina, care are rezidul sec mai mic. Nu. Există una mai bună ca Bucovina, dar oameni buni, de vin. De la bulgari care, nu știu, 49 de miligrame. Poate există și mai bună ca aia. Eu nu zic, mergeți și căutați, nu vă luați după, dacă unul vă spune, băi, luați și mâncați pământ, voi mă credeți pe mine? Adică pe mine asta mă deranjează în România. Că nu avem internetul, dar îl folosim pentru alte lucruri, părerea mea, decât pentru să verificăm informații. Da, mă, omul ăsta zice niște, ia să văd eu, polenul, mierea de mană, ăsta vorbește prostii, ia mă să văd proteina asta, ia să văd cum e, ia mă apă alcalină, Aquavia sau de la cine e, nu știu, Alcalina, Alcalia, eu știu câte mai vor fi pe piață acolo. Ia mă să vedem astea cum sunt. Și să vină să-mi spună, uite bă, ne-am găsit alta mai bună sau... Foarte bine, dar n-am văzut pe nimeni să vină. Unii spun, bă, că sunt așa, că nu știu ce. Veniți oameni buni cu dovezi. Dacă nu-i bună aia, fiți de acord cu voi. Atunci spuneți-mi voi care e bună. Veniți voi, bă, uite, asta e mai bun. Bă, să fie, uite așa, foarte bine, mă bucur. Dar toată lumea când e de dovadă, nu dovedește. Și atunci stau să mă gândesc. Pe cine credem? Dragii mei, nu vă zic numai la mine să verificați informații, la toată lumea. Unde vedeți orice informație, verificați-o și vedeți dacă e așa. Dacă e greșit, spuneți omului, dacă vreți să-i spuneți, și faceți voi cum credeți că e mai bine. Nu e nicio problemă. Eu nu mă supăr, vă doresc numai bine.